Jiji din Pipera, cam așa el s-a gândit. Cum adică? Cronica Cârcotașilor. Alo, Chirule? Da, Să-mi bănezi? să trăiți. Ți-adari. Bine, cine? Gigi, bă, Becali. Să trăiți. Tine hiarmân lui? Numai după mamă. S-a stricat lumea de tot și nu ați zburește armână? Niheam, puțin, dar înțeleg. Pentru o cântare vreau să vorbim. Aoleu, m-ați omorât. Am până la sfârșitul lui octombrie toate sâmbetele și duminicile ocupate. Bă, că nu fac nuntă la nimeni. Vreau să-mi faci o melodie pentru mine. Melodie vă fac, am studio, dar să nu mă chemați acolo că vă omorât. Mi-e rușine de dumneavoastră, dar nu am ce face. Posedatule! O melodie vreau. O melodie vă fac. Ce melodie vreți? Îl știi pe Ciobănică ăla? Da. A făcut el o piesă cu calculatoare, cu internetul, cu cutare, pe armânește. Păi de ce nu vă face el, domne? Păi că el e mai bun decât mine. Păi pe urmă zice că l-am copiat-o, că am făcut eu piesă după el. Nu vreau, bă, să apelezi eu la el. N-ai tu treabă de ce. Îmi faci sau nu faci? Da. Fii atent, eu mi-am făcut site www.becali.ro și vreau să-mi fac și melodie la site, înțelegi? Ia, mai ceva de scris? Lăsați că fac eu melodia. Scrie, bă, versurile. Aoleu, ce hahaleră ești. Ziceți. Haideți, frați, să zburim Haideți, frați, să și cu azburim toți să chicăsim și cu toți să chicăsim tu site-ul îl mai mișto site-ul îl mai mișto www.becali.ro www.becali.ro. Când e gata? 2-3 zile. Mâine! Vezi că te sun și te gândești și la bani. Ceau! Că-mi ieși. Da. Ai făcut, mă? N-am terminat-o, Nea Gigi, că am vrut să iasă ceva frumos. Zi cât ai făcut să ascult, ia. Haideți, frați, să azburim și cu toți să chicăsim tu site-ul îl mai mișto www.becali.ro. Păi, asta-i furăciune după aia, noi tu schimb armâni. Auzi, bă? Cine ți-a zis ție că ai talent la meseria asta, a? Păi, lumea pe unde am cântat și eu, Nea Gigi. Te-a mințit, bă, m-a râs de tine. Cred că Mitu și lui Tase nici nu le-a plăcut. Care mitul, Nea Gigi? Mitu și Tase, verii tăi, care? Ce-i cu ei? Păi, cred că te-a ascultat acum la Kiss FM și s-a strâmbat că nu le-a plăcut cum m-ai cântat la farsa asta la Kiss FM. Cine mi-a făcut farsă? Mitu și Tase, verii tăi. Dacă mai mă întrebi odată, îl trimit pe Smarandescu să-ți dea 2 pumni în cap. Da, bine, pa. Hai, ceau, m-am distrat cu tine. E, Tase, subac tu gârgălani. Haide ar-mâi mărați, toaie-s tu chiroți adrați, calculatoarii vă luați și mai multus vă deșteptați. Când nu aveți să adrați, pe internet voi intrați, pe Messenger vreșideți, nu aveți chiroți vă vedeți. Mai zic când o zboară, savză-și mai ilița dar și al nivor ca-s navighează, tu chiar-li creapă șuhtează. Cum au spus am Polisescu și a niposlor tot Lăgrescu, le-i frică pe tastatură, nu-i-aș vâra în jurătură. Am auzit zi la dar cu
nipoții soț sadrar. Site-urile Caldi Mutrescu și nu Duchescu Caușescu. Stadeam platea maile când nu mai iau neatele. Bândură noții sadar că au ușile spărear. Au bocofești au uși la școrghe. Că și vini chirolul, noi tu vrem calculatorul. Pipiri cu ariși că se bați, bine tar mâiți navigați. Și când vreți ca-ți vă distrați, pe-a meu site-ul voi s-intrați. Cântiții noi-ți dau la dați și voi ar mâini tu-ți le ascultați. Haide ar mâini mărați, toaie tu chiroți adrați. Calculatoarii vă luați și mamul tu-ți vă deșteptați. Când nu aveți sadrați, pe internet voi intrați. Pe Messenger vreți și deți, nu aveți chiroți vă vedeți.